Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Ce regretă acum persoana la care te gândești? Avem 3 citiri. Aici avem grupul 1 cu tarotul romantic, aici avem grupul 2 cu tarotul Silver Witchcraft și aici avem grupul 3 cu tarotul Pictorial Key. Vă rog să alegeți în mod intuitiv, avem o citire colectivă și atemporală. Găsiți aceste seturi de tarot, oracole, cărți, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia pe site-ul www.taroterapia.ro și începem cu grupul 1. Grupul 1, cei dintre voi care au ales tarotul romantic, pe care îl folosim pentru citirea voastră, folosim de asemenea acest oracol, oracolul nopții. Ce regretă acum persoana la care te gândești? Persoana asta pare să regrete ceva care a fost decis recent. Probabil că această persoană regretă o anumită alegere sau regretă un anumit fel de comportament. Așadar, probabil că această persoană nu te-a consultat în legătură cu ceva important. Sau poate că această persoană a avut o perioadă în care a stat la distanță, a avut o perioadă în care s-a hrănit, iată, mai degrabă cu amintiri, mai degrabă cu fotografiile tale decât cu prezența ta. Mă întreb cum rezonează cu voi. Avem pe cineva din Fecioară, cineva din Berbec sau avem de asemenea un semn de apă până acum. Haideți să vedem mai departe ce regretă persoana la care te gândești. Pare că persoana asta a tot pendulat între o atitudine deschisă, iubitoare, generoasă din punct de vedere emoțional și o atitudine în care ceea ce conta de fapt erau argumentele sale sau faptele sau o anumită realitate care nu putea să fie împăcată cu realitatea sa emoțională. Probabil că această persoană a avut o mare dificultate în a vorbi despre sentimentele sale sau a avut o dificultate în a aduce relația voastră în concret, a materializa relația voastră în viața de zi cu zi. De asemenea, mai simt că aici au fost ceva probleme care au legătură cu teritoriul. Așadar, care este cadrul acestei relații, ce se întâmplă în această relație, cine ce face în această relație, da? Care sunt rolurile. Persoana asta cred că s-a așteptat la tot felul de lucruri din partea ta, ascultătorule. Probabil că această persoană a avut un standard foarte înalt. Mai simt în anumite cazuri că persoana asta a comparat experiența pe care o trăia cu tine cu ceva din trecutul său. Și probabil că acel trecut a tot bântuit persoana asta și nu i-a dat voie să se exprime cu adevărat, să se lase cu adevărat să simtă sau să se angajeze până la capăt cu tine, ascultătorule. Și mă întreb cum rezonează. Avem de asemenea o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer sau o interacțiune dintre două semne de apă. Haideți să mai aflăm niște detalii. Avem aici temperanța, îndrăgostiții și 10 de cupe. Persoana asta chiar regretă niște lucruri care nu s-au întâmplat între voi. Persoana asta chiar are momente în care stă serios pe gânduri și în care își dorește o cale de mijloc, își dorește o modalitate de a te avea aproape sau de a te avea aproape altfel decât până acum.
E foarte interesant că citirea noastră începe cu această atitudine masculină, rezervată, logică și continuă cu tot felul de elemente care au legătură cu afectivitatea, care au legătură cu emoțiile, cu sentimentele, cu manifestările din relație. Așadar, vorbim aici despre o persoană care nu a căzut la pace cu deciziile sale de până acum și își dorește foarte mult această apropiere, această împăcare sau de data asta parcă ar vrea să ia decizia într-un mod diferit. Adică dacă în trecut, de exemplu, a ales o altă persoană, în momentul ăsta această persoană reconsideră ceea ce a ales atunci, cândva. Pentru că perspectiva apropierii de tine este ceea ce contează pentru această persoană în momentul ăsta. Haideți să vedem în continuare ce apare în energia acestei persoane, apropo de tine, ascultătorule, și folosim acest oracol al nopții. Au mai apărut aici persoane din Gemeni sau din Săgetător, au apărut persoane născute după prânz, după amiaza, de asemenea persoane care sunt născute joi, luni sau sâmbătă. Iată, prințesa și broscoiul. De ca și cum această persoană a reușit să renunțe la o piele veche, la un rol foarte vechi. De ca și cum această persoană poate să treacă printr-o transformare și cred că de asemenea regretă că nu a reușit să aprecieze în tine, ascultătorule, acele lucruri care pentru tine aveau o valoare deosebită. Adică tu ți-ai fi dorit să fii văzută, auzită sau tratată într-un anumit fel, conform cu ceea ce ofereai, conform cu, iată, calitățile tale, conform cu ceea ce investeai și puneai în relația asta. E ca și cum tu ai primit foarte puțin din ceea ce ai fi meritat să trăiești. Și cam asta consideră această persoană acum. Că ți-a oferit ceva micuț față de ceea ce ai fi putut să ai, că nu ți-a recunoscut meritele, că nu a recunoscut acele lucruri care se puteau dezvolta între voi doi din cauza că s-a comportat de ca și cum ar fi avut cine știe ce limitare, cine știe ce constrângere și de asemenea există aici foarte mult dor și foarte multă dorință ca lucrurile să stea altfel între voi doi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Grupul 2, adică cei dintre voi care au ales acest tarot, Silver Witchcraft, explorăm împreună ce regret acum, persoana la care te gândești. Începem cu oracolul nopții. Și iată, avem această energie a cenușăresei. Cenușăreasa care are ceva constrângeri legate de timp. Probabil că această persoană regretă că nu a acționat la timpul potrivit. De asemenea, această persoană s-ar putea să regrete că nu a intervenit pentru a opri niște influențe nefaste, că nu a intervenit pentru a spune stop unor persoane din jurul vostru care s-au tot băgat în relația voastră. Cineva care probabil că
nu și-a dorit această relație. Și această persoană, de asemenea, probabil că regretă că nu te-a căutat la timpul potrivit, ascultătorule, că nu a reușit să ajungă mai repede la tine sau că nu a spus ceea ce avea de spus. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Haideți să vedem mai departe, folosind tarotul. Ce ar putea să regrete această persoană acum? Ceva ce are legătură cu o promisiune, cu un angajament sau cu o cale de mijloc. Lucrurile nespuse între voi ard acum pe buzele acestei persoane. Persoana asta a refuzat ceva ce venea de la tine la un moment dat, a refuzat o anumită ofertă sau pur și simplu, în loc să prioritizeze iubirea voastră, relația voastră, s-a implicat foarte mult în ceea ce avea de făcut pe la serviciu, a alergat foarte mult după bani sau pur și simplu nu a reușit să se așeze în relație într-un mod serios, dedicat, nu într-un mod care să-ți dea ție de înțeles, ascultătorule, că această persoană asta își dorește. Așadar, această persoană regretă că nu a reușit să fie fermă pe poziție într-un anumit moment din povestea voastră. De asemenea, această persoană regretă că n-a știut cum să te asculte prea bine. Ceva ce are legătură cu o lipsă de empatie, ceva ce are legătură cu atenția cuiva care zboară în multe direcții în loc să se focuseze pe tine, ascultătorule. Haideți să vedem în continuare ce indicii mai obținem. Până acum avem pe cineva din Taur, pe cineva din Vărsător, Gemeni sau Balanță, o persoană din Pești, Rac sau Scorpion. Putem avea o interacțiune între un semn de pământ și un semn de apă, un semn de pământ și un semn de aer, sau interacțiune între două semne de pământ. Explorăm în continuare. Interesant că avem din nou această energie a lui 6 de cupe care apărea și la grupul 1, de ca și cum ceva se întoarce, se actualizează în această persoană. De ca și cum trece printr-o perioadă în care reușește să fie ceva mai atent sau mai atent la semnalele care îi vin din interior. Și atunci începe să se uite cu mai multă atenție în trecut sau își dorește să aducă ceva în prezent. Avem aici un 0 care indică practic că orice se poate întâmpla. Acest 0 este un potențial absolut. Din acest 0 poate să iasă orice. De asemenea, iată acest cuplu, regele și regina de cupe. Un cuplu în care oamenii reușesc să fie prezenți unul cu celălalt, reușesc să asculte, reușesc să se înțeleagă reciproc. Și mai avem aici, de asemenea, acest indiciu care are legătură cu a suporta ceva, a îndura ceva. O persoană care trebuie să treacă printr-un soi de test, care trebuie să facă față unor situații dificile. Și pentru că nu a recunoscut adevărul în fața sa, în primul rând, până acum. Cineva s-a ascuns după această mască. Și pare că are loc aici o demascare. Pare că are loc o ieșire la suprafață. Pare că are loc, de asemenea, o regăsire. Apropo de energia acestei cenușărese și de regăsirea dintre ea și prinț până la urmă. De asemenea, cineva trece printr-o schimbare și e pe cale să se mute dintr-un mediu în alt mediu, poate promova,
poate accede la niște resurse superioare, cineva îl lasă în spate fie un vechi fel de a fi, de a se comporta, sau efectiv un anumit context. Mai avem aici pe cineva din Leu. Haideți să vedem în continuare, haideți să mai extragem o carte din acest oracol și să vedem ce regretă această persoană. Iată, Jack și vrejul de fasole. Adică cineva care trebuie să treacă prin niște încercări serioase. Cineva care trebuie să salveze o situație intrând pe un tărâm necunoscut și plin de pericole. Dar cineva care îndrăznește, da? Aici avem un personaj aventuros care îndrăznește, care face acei pași necesari pentru a ajunge acolo unde va interveni de fapt transformarea, acolo de unde se poate întoarce având niște rezultate bune pentru amândoi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 3, cu cei dintre voi care au ales tarotul Pictorial Key. Vom începe cu acest oracol al nopții. Ce regretă acum persoana care te interesează? Și iată pe cineva care face un pas important, cineva care ajunge la castel, adică cineva care urmează să intre într-o etapă importantă. Cineva care lasă în spate o serie de examene foarte grele. Ce simt aici este că regretul acestei persoane are legătură cu ceva mare care s-a întâmplat între voi doi sau are legătură cu ceva mare care nu s-a întâmplat între voi doi. Această persoană pare să se grăbească cumva către un anumit rezultat. Haideți să vedem mai departe, folosind tarotul, ce regretă această persoană. Iată deja două arcane majore. Persoana asta regretă că nu a găsit o variantă în care să împace ambele părți sau nu a găsit o variantă care să reziste în timp. Ce pare să mai regrete această persoană sunt răzgândirile sale frecvente, dar și această poziționare în relația cu tine, de ca și cum n-ar fi fost vorba despre el sau despre ea, de ca și cum era prezent sau prezentă în această relație mai degrabă cu umbra sa sau cu părticele din el sau din ea. Această persoană s-a așteptat ca tu, ascultătorule, să ai o răbdare infinită. A așteptat din partea ta și hrană emoțională, a așteptat vindecare, a așteptat stăruință, perseverență, a așteptat ca tu să întinzi mereu cupa ta și observ că în momentul ăsta, pentru o parte dintre voi, persoana asta nu mai are acces la ceea ce îi se oferea odată. Regretul său poate să aibă de asemenea legătură
cu faptul că nu mai are acces foarte ușor în castelul tău, că nu se mai poate întoarce când dorește sau cum dorește. Această persoană parcă nu mai beneficiază în prezent de ceea ce avea la îndemână odată din partea ta. Mă întreb cum rezonează, vă rog să-mi spuneți în comentarii mai jos. Avem pe cineva din Pești, avem de asemenea pe cineva din Săgetător, avem pe cineva din Taur, o persoană din Scorpion, cineva din Balanță sau de asemenea cineva din Rac. Haideți să explorăm în continuare ce regretă acum această persoană. Mesajele cu tine, felul în care voi comunicați. Există un fir comun în toate citirile noastre de astăzi, pentru că în toate grupurile a apărut un 6 de cupe. Ceea ce poate să anunțe o întoarcere, ceea ce poate să anunțe un anumit prezent în care își face loc cineva sau ceva din trecut. Așadar, persoana asta regretă că nu mai comunică cu tine așa cum o făcea odată sau că nu mai are parte de multele mesaje din partea ta sau că lucrurile nu se mai mișcă la fel de repede între voi doi, că nu se mai întâmplă peste noapte, că dorința sa nu mai este luată în calcul așa cum era luată în calcul de mult. De ca și cum persoana asta a avut accesul tăiat la ceva, iar acum trebuie să strângă din dinți, trebuie să rabde, trebuie să ceară sau trebuie să facă niște eforturi și aceste eforturi par să dea peste cap această persoană. Adică nu îi convine ceea ce se întâmplă. Nu îi convine dinamica voastră actuală. Însă simt că vorbim despre o persoană care în mod constant își arată nemulțumirea. O persoană care și atunci când primește din plin reușește să critique, de exemplu, ceea ce primește. De exemplu, dacă îi oferi prea mult, persoana asta îți spune este extraordinar de dulce și mi se face rău de cât de dulce este. Dacă primește ceva sărat, o să-ți spună că nu e suficient de sărat sau este îngrozitor de sărat. Așadar, pare că el sau ea găsește motive de insatisfacție în orice i s-ar oferi. Și atenție că asta nu are legătură doar cu relația cu tine, ascultătorule. Este genul de persoană care primește din multe direcții și nu reușește să aprecieze, pentru că nu reușește să metabolizeze foarte bine ceea ce primește. Pentru că probabil nu știe cum să distingă între hrana bună și hrana rea. Sau poate că nu știe cum să păstreze o singură interacțiune semnificativă în viața lui sau în viața ei. Așadar, această persoană probabil că are o problemă cu felul în care se poziționează în relațiile sale, are o problemă cu a oferi și a primi de la partenerul său, are o problemă cu ceea ce este acum în prezent, nu e suficient de bun, întotdeauna poate să existe mai bun, dar în altă parte sau în alt moment, da? Deci nu reușește să trăiască ceea ce are și pur și simplu să se bucure de experiențele sale, e ca și cum persoana asta tot timpul rămâne înfometată, tot timpul rămâne undeva agățată, suspendată și în fapt pare că viața trece pe lângă el sau pe lângă ea. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să vedem în continuare ce regretă acum această persoană. Regretă un anumit final sau regretă o transformare majoră care a avut loc în această relație. De asemenea, pare să regrete că la un anumit moment nu a reușit să-și impună granițele în mod corect. Adică această persoană consideră că dacă acum tu îi oferi mai puțin, ascultătorule, asta este pentru că nu a reușit să fie
suficient de dur sau dură cu tine, de exemplu, că nu a reușit să te pună la respect, că nu a reușit să împingă ceea ce venea de la tine și nu-i făcea bine. Adică persoana asta vrea neapărat ca tu să-ți asumi responsabilitatea pentru ceea ce ai făcut tu în această conexiune. Și haideți să vedem în continuare, mai apare cineva din Scorpion, dacă nu a apărut până acum deja și dacă n-am spus până acum. Iată un 10 de cupe, dar care este umbrit de această energie a lui 4 de cupe. Iată și acest valet de bâte, cineva care încearcă lucruri cu tine, ascultătorule, de ca și cum ar fi undeva pe la liceu și folosește acele metode pe care le-ar folosi un adolescent în relațiile sale, adică cineva care poate să fie foarte capricios, cineva care poate să fie pur și simplu undeva în afara tabloului, fără să se implice cu totul, lăsându-și mereu loc pentru o nouă răzgândire și în același timp lăsându-și loc pentru o nouă revenire. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!